The doctor Doctorul might ask ar putea întreba about despre your a dumneavoastră medical history istorie medicală, antecedente medicale, by saying, spunând, do you have, aveți, for de example, exemplu, do you have any aveți allergies? ceva alergii, Do you have aveți any ceva allergies? alergii, Do you have any allergies? Or sau, instead of în loc de allergies, alergii, we can use putem folosi medical condition. afecțiune medicală. Medical condition. Do you have any medical condition? Aveți vreo afecțiune medicală? Or Sau, the doctor might ask, doctorul ar putea întreba, are you, sunteți, for de example, exemplu, are you diabetic? sunteți diabetic? Are you diabetic? Or Sau we can replace putem înlocui diabetic diabetic with cu on medication. sub medicație. Are you on medication? Sunteți sub medicație? Or Sau, instead of în loc de on medication, medicație, we can use putem folosi on a diet. la regim, la dietă. Are you on a diet? Sunteți la regim, la dietă? Or Sau we can use putem folosi pregnant. însărcinată. Are you pregnant? Sunteți însărcinată? Now, Acum, if the doctor asks dacă you doctorul vă întreabă a question o like, întrebare cum ar fi, do you have any allergies? aveți vreo alergie? Your answer could be, Răspunsul ar putea fi, yes, I do, da, am, or sau no, I don't. nu, nu am. Or Sau you can say, puteți spune, not to my knowledge, nu după cunoștințele mele, not nu to după my knowledge. cunoștința mea. Do you have any allergies? Aveți vreo alergie? Not to my knowledge. Nu după cunoștințele mele. If the question is, are you, Dacă întrebarea este, sunteți, your answer could be, răspunsul ar putea fi, no, I'm not. nu, nu sunt. Or, Sau, yes, I am. da, sunt. And you Și dumneavoastră can give an explanation. puteți da o explicație. For example, De exemplu, I'm diabetic. sunt diabetic. I am Eu sunt diabetic. diabetic. I'm diabetic. Or Sau, allergic to. alergic la, I'm allergic to, sunt alergic la, for example, de exemplu, antibiotics. antibiotice. I'm allergic to antibiotics. Sunt alergic la antibiotice. Or Sau, pregnant. însărcinată. I'm pregnant. Sunt însărcinată. Or Sau, on a diet. la regim. I'm on a diet. Sunt la regim. Or Sau, on medication. sub medicație. I'm on medication. Sunt sub medicație. Or Sau, you can answer puteți răspunde by saying, spunând, I have, eu am, for example, de exemplu, I have diabetes. eu am diabet. I Eu have am diabetes. diabet. Or Sau we can replace putem înlocui diabetes diabet with cu asthma. astm. I have asthma. Eu am astm. Or Sau a heart condition. o afecțiune a inimii sau o afecțiune cardiacă A heart a inimii
condition. Afecțiune. I have a heart condition. Am o afecțiune cardiacă. Now, Acum let's talk about să vorbim despre the diagnosis. diagnostic. The doctor might say, Doctorul ar putea spune you have aveți or sau you've got. aveți, mai informal, For example, de exemplu, if you have a headache dacă vă doare capul and you have a temperature, și aveți febră, the doctor might say, doctorul ar putea spune you have a cold. aveți o răceală. You Dumneavoastră have aveți a cold. o răceală. You have a cold. Or Sau the flu. gripă. You have the flu. Aveți gripă. Or Sau bronchitis. bronșită. You have bronchitis. Aveți bronșită. Or Sau pneumonia. pneumonie. You have pneumonia. Aveți pneumonie. In this case, În acest caz, this P acest P is muted. este mut. You have pneumonia. Or Sau an infection. o infecție. An O infection. infecție. You have an infection. Aveți o infecție. If you have a stomach ache, Dacă aveți o durere de stomac, the diagnosis diagnosticul might be ar putea fi an ulcer. un ulcer. You have an ulcer. Aveți un ulcer. Or Sau food poisoning. toxinfecție alimentară. You have food poisoning. Aveți toxinfecție alimentară. Or Sau appendicitis. apendicită. You have appendicitis. Aveți apendicită. Or Sau an upset stomach. un stomac deranjat. You have an upset stomach. Sunteți deranjat la stomac. Now, if something is wrong with your leg, the doctor might say, your leg is broken. Your leg is broken. Your leg is broken. Or Sau hand. mână. Your hand is broken. Mâna dumneavoastră este ruptă. Or Sau, if it is about a muscle pain, dacă e vorba de o durere de mușchi, the doctor might say, doctorul ar putea spune you've pulled a muscle. v-ați întins un mușchi. You Dumneavoastră have pulled v-ați întins a muscle. un mușchi. You've pulled a muscle. Or Sau, another o problem altă problemă might be, ar putea fi you've had a heart attack. ați avut un atac de inimă. You Dumneavoastră have had ați avut a un heart de inimă attack. atac. You've had a heart attack. Or Sau, the doctor might say, doctorul ar putea spune your blood pressure is low. tensiunea dumneavoastră este mică, scăzută. Your A dumneavoastră blood de sânge, pressure presiune sau tensiune is este low. mică, redusă, scăzută. Or Sau we can replace putem înlocui low scăzută with cu normal. normală. Your blood pressure is normal. Tensiunea dumneavoastră este normală. Or Sau high. mare, ridicată. Your blood pressure is high. Tensiunea dumneavoastră este ridicată. We can also Putem de asemenea replace înlocui blood pressure tensiune arterială with cu temperature. temperatură. Your temperature is low. Temperatura dumneavoastră este scăzută. Your temperature is high. Temperatura dumneavoastră e mare. Your temperature is normal. Temperatura dumneavoastră e normală. Or Sau, if anything is
okay, Dacă totul este ok, the doctor might say, doctorul ar putea spune, it's nothing serious. nu e nimic serios, grav. It is Este nothing nimic serious. serios, grav. It's nothing serious. Nu e nimic serios. Let's talk Să vorbim a little puțin about despre prescription and medication. prescripție și medicație. The doctor Doctorul might say, ar putea spune, I'm going to prescribe you, o să vă prescriu, I am going to eu o să prescribe you, vă prescriu, for de example, exemplu, I'm going to prescribe you antibiotics. o să vă prescriu antibiotice. Or Sau we can replace putem înlocui antibiotics antibiotice with cu painkillers. calmante. I'm going to prescribe you O să painkillers. vă prescriu calmante. Or Sau an anti-allergic. un antialergic. I'm going to prescribe you an anti-allergic. O să vă prescriu un antialergic. Or Sau paracetamol. paracetamol. I'm going to prescribe you paracetamol. O să vă prescriu paracetamol. The doctor also Doctorul, de asemenea, might ar putea give you some să vă dea niște indications indicații about despre how to take cum să luați these medicines. aceste medicamente. For example, De exemplu, the doctor might say, doctorul ar putea spune, take one pill luați o pastilă 3 times a day de 3 ori pe zi before you eat înainte să mâncați or sau after you eat. după ce mâncați. Also, De asemenea, the doctor might say, doctorul ar putea spune, you should stay home. ar trebui să stați acasă. You Dumneavoastră should ar trebui să stay stați home. acasă. You should stay home. Now let's replace Acum să înlocuim stay home asta acasă with cu rest. a se odihni. You should rest. Ar trebui să vă odihniți. Or Sau go to bed. a merge în pat sau a sta în pat. You should go to bed. Ar trebui să stați în pat. Or Sau take an aspirin. a lua o aspirină. You should take an aspirin Ar trebui să luați o aspirină and go to bed. și să stați în pat. Or Sau the doctor might say, doctorul ar putea spune, I want you to have a blood test. aș vrea să faceți un test de sânge. I Eu want vreau you ca dumneavoastră to have să aveți, să faceți a un blood de sânge test. test. I want you to have a blood test. Aș vrea să faceți un test de sânge. Or Sau let's replace să înlocuim a blood test test de sânge with cu an X-ray. radiografie. I want you to have an X-ray. Aș vrea ca dumneavoastră să faceți o radiografie. Or Sau the doctor might say, doctorul ar putea spune, I want aș vrea ca you dumneavoastră to see a să specialist. vedeți un specialist. To Să vedeți see sau să consultați a un specialist. specialist. I want you to see a specialist. Or Sau he can el recommend, poate recomanda, come back next week for a checkup. reveniți săptămâna viitoare pentru un control. Come Veniți back înapoi next viitoarea week săptămână for pentru a un checkup. control sau verificare. Come back next week for a checkup. And finally, Și, în sfârșit, you might want ați putea să to doriți ask să întrebați the doctor pe doctor some questions, câteva întrebări, such as, cum ar fi,
Is it contagious? Este contagios sau este contagioasă? Is it Este contagious? contagios? Is it contagious? Or Sau if the doctor dacă doctorul is about este pe punctul to de give you a vă da an injection, o injecție, you might ask, ați putea întreba, will it hurt? o să doară? Will it O să hurt? doară? Will it hurt? Or Sau you might ask, ați putea întreba, so deci, I shouldn't go to work, right? n-ar trebui să merg la slujbă, nu? So Deci, I eu shouldn't n-ar trebui go să merg to work, la slujbă, la muncă. right? Nu-i așa? So I shouldn't go to work, right? Or Sau I need a sick note. am nevoie de un bilet de boală. I Eu need am nevoie a sick note. de un bilet de boală sau o scutire I medicală. need a sick note. So, Deci, in this lesson, în această lecție we talked about am vorbit despre phrases expresii and sentences și propoziții useful utile at the doctor. la doctor. I hope Sper you enjoyed că v-a plăcut our lesson. lecția noastră. Thanks for watching Mulțumesc de vizionare and see you next și time. să ne vedem data viitoare. Goodbye. La revedere! Dacă doriți să vedeți și alte astfel de lecții, vă invităm să vă abonați la canalul nostru de YouTube sau să ne dați un like pe Facebook.